între respect, tăcere și o clipă de neînțeles. Era o seară ploioasă și liniștită. Casa era caldă, iar fiul meu stătea cu prietenii lui în sufragerie. Se auzeau râsete, muzică și miros de cafea. Îi priveam și mă gândeam cât de repede a trecut timpul, parcă ieri erau doar niște copii. Printre ei era și Andrei, cel mai apropiat prieten al fiului meu. Respectuos, atent, mereu politicos. Îl vedeam aproape ca pe un al doilea fiu. Când s-a făcut târziu, băieții au început să plece. Ploua tare, iar Andrei m-a privit tentant. Rămâi peste noapte, i-am spus. Nu are rost să pleci acum. A rămas. Mai târziu, m-am simțit obosită și puțin amețită. El a observat și a venit spre mine calm. Doamnă, vă ajut eu să mergeți să vă odihniți. M-a sprijinit cu grijă, fără un cuvânt în plus. Privirea lui era sinceră, caldă, dar în aer era o tăcere ciudată, una pe care nu știam cum să o explic. Am ajuns în cameră, i-am mulțumit și i-am spus noapte bună. El a închis ușa încet și am rămas singură, cu gândurile mele. Dimineața, când m-am trezit, el plecase deja. Fiul meu m-a întrebat, mama, de ce nu l-ai mai sunat pe Andrei? Am zâmbit și am schimbat vorba. Uneori, viața nu e despre fapte, ci despre clipe. Despre priviri care spun mai mult decât ar trebui. Despre minciuni tăcute și adevăruri pe care nu le putem rosti. Și așa, între cearșafuri reci și gânduri grele, am învățat că unele povești nu se termină cu un sfârșit, ci cu o tăcere,